M-am mutat și eu la o casă. Hai să vedem cum este. Să facem turul casei. Televizor cu căței. Ce-mi place mie căței. Numai că am cerut de la cineva pe stradă să-mi dea hainele astea pentru că mi-au plăcut. Și safe-ul ăsta e prea vechi. Las că o să mă mut eu cândva. Până atunci să mă spăl pe mâini. Că nici apa nu-i curată. Casa nu-i făcută cum trebuie. Hai să stăm și la televizorul ăsta. M-a făcut pe cineva să vând eu. M-a pus cineva să vând eu casa aia de bogătaș. Acum trebuie să locuiesc într-o casă de asta. Am somn. Hai să mă culc. Noapte bună.